Salut tuturor! În ultima vreme am avut foarte multă treabă de făcut și n-am avut timp să pregătesc ceva pentru acest videoclip, așa că acest videoclip va fi puțin mai spontan. Tocmai am terminat de curățat colivia perușilor. Ei sunt afară acum, așa că s-ar putea să-i auziți pe fundal pe parcursul videoclipului. Iar acum mă pregătesc să le fac curățenie porcușorilor. După cum vedeți, cușca porcușorilor este un absolut dezastru. Și pe lângă asta le voi face și un control de rutină, îi voi cântări și le voi tăia unghiile în cazul în care este nevoie. Câțiva dintre voi au întrebat ce mai face Henry. Henry este foarte bine, s-a mai îmblânzit, să zic, de când a venit. La început avea obiceiul să mă muște în cazul în care avea ocazia să mă prindă prin cușca lui. Acum este mult mai prietenos, să zic așa, probabil din cauza că am încercat să-l scot cât mai des din cușca lui și să mă joc cu el. Ok, gata cu vorba, acum să trecem la treabă. De obicei pe Rodică îl pun pe jos cât timp fac curățenie și Otto rămâne în cușcă. Sau invers, pe Otto îl pun pe jos și Rodică rămâne în cușcă. Dacă vă întrebați ce e asta, e bine, asta este vechea cușca lui Henry, cu care doamna care mi l-a adus a venit la mine. Era mai mult un fel de colivie, să spun așa. Și da, o prind cu scoci pentru că încă n-am găsit o soluție mai bună. Rod! Faci mizerie. Tu la locul tău. Tu te la locul tău, mă, fără să-i nimic. Hai, ce trebuie să avem în vedere atunci când le tăiem unghiile porcușilor este că, la fel ca majoritatea animalelor, îi au o venă, o cărniță în unghie, pe care ar fi bine să o evităm. Ce folosesc de obicei este acest creștișor. Îmi este mult mai ușor să le tai unghiile cu un creștișor normal decât cu o farfecă. Farfeca asta am luat mai mult pentru Ozzy, pentru iepurașul nostru. Un alt lucru pe care îl verific de obicei este urechiușele lor. Mă uit să nu fie foarte murdare, să mă uit și la năsucul lor, să fie curat și să nu fie sub nicio formă umed. Și la ochișori, bineînțeles. Dacă vă este teamă sau vă este greu să faceți lucrul ăsta singuri, puteți ruga pe cineva să vă ajute sau puteți merge chiar cu porcușorii la un medic veterinar. Vezi, dacă nu mănânci tu, hai!
Am terminat și cu porcușorii, acum se relaxează. Am observat că mi-a pus foarte multe întrebări despre peruși, așa că sunt sigură că următorul videoclip va fi unul în care voi răspunde la o parte din întrebările pe care mi le-ați pus despre ei. Și cam asta a fost tot. Vă mulțumesc foarte mult pentru vizionare și pe data viitoare!